132? Ucidu! Am murit. Bă, nu te mai duci așa în ei. Dă-mă ăsta. Să mă de aici. Dă-te aici. Ia la Să mă de la prietene. mine. Mi-a dat 100, dă-te în pana mea cu aia. Bă, Mihai, ce te faci așa cu ei? Nu mă băteam cu ani. Te-ai dus de ei pe ei. Unde te-ai trecut? Eu tot pe sacai. Băga mea și până mine. Nu mai suport, mă, copiii ăștia. Nu fac să înjur, mă. Nu fac să înjură ăștia, mă, retarde ăștia de copii. Uite ce slab sunt, bă, cu aia. Hai, mă, Mihai, jucăm.